Cântarea lui Asaf, 1 Cronici, capitolul 16, versetul 23 Cântați Domnului tot pământul, din zi în zi binevestiți mântuirea Lui. Cântați Domnului toți! Cântarea Domnului este cea mai fericită, cea mai inspirată, cea mai răsplătită și cea mai trainică dintre toate cântările care au răsunat vreodată pe pământul acesta. Tot ce s-a cântat vreodată pentru orice altceva și pentru oricine altcineva decât Domnului, s-a învechit și s-a uitat. Dar cântarea Domnului nu numai că nu s-a învechit, dar cu cât trec peste ea veacurile, cu atât o fac mai strălucitoare, mai frumoasă, mai proaspătă și mai vie. Cândva acești minunați psalmi erau cântați numai de David, adesea singur și alungat, prigonit și flămând, închis, surgionit și nedreptățit. Curând însă, după aceea, în jurul său s-a format o ceată de iubitori ai Domnului, care au preluat din gura lui cântările Domnului, ducându-le mai departe. Iar astăzi aproape nu este popor pe fața pământului în care să nu fie un număr mai mare sau mai mic de suflete care să laude pe Domnul cu cuvintele și cu cântările psalmilor. Încă puțină vreme și nu numai că în toate limbile pământului se va cânta Domnului, ci chiar toți locuitorii pământului îi vor aduce cântarea laudei lor și închinarea rugăciunilor lor lui Isus Hristos, Domnul, precum scrie acest verset. Curând, toți potrivnicii lui Dumnezeu, atât oameni cât și idei și sisteme, îl vor recunoaște pe el singurul Domn. Și numele lui, singurul nume vrednic de închinare și de laudă. Așa se vor împlini cu siguranță și aceste profeții, cum s-au împlinit toate celelalte. Să le credem și le vom vedea. Slavă veșnică ție, unic Dumnezeu adevărat și veșnic. Slavă ție care, cu măreție și răbdare, îți supui vremurile și viacurile, iar prin ele îți supui tot ce este supus acestora. Numele tău este singurul vrednic de o laudă și de o cântare veșnică și universală și numai ție ne închinăm cu tot sufletul și cu toată smerenia dragostei noastre. De plin încredințați că în curând numărul închinătorilor tăi se va lărgi și se va întinde până îi va cuprinde pe toți locuitorii pământului. Ce fericit va fi atunci și pământul și cerul, amândouă iarăși pline de tine și de slava ta veșnică, Iisuse iubit. Amin.